Există momente în construcția unei case când îți dai seama că nu mai e doar un șantier. E viitorul tău care prinde formă. Azi vă arăt cum am construit placa peste parter, baza etajului și tavanul poveștilor care se vor spune de desubt. Vă spun exact cât a costat, cât a durat și cum am pus tone de fier și beton, fără să pierdem nici speranța și nici umorul. Bonus, vă arăt și placa de la terasă. Salutare, dragilor, eu sunt Ioana și bine ați venit pe șantierul nostru la Casa Pasivă Acasito. Hai să începem! Aici se termină parterul și începe etajul. Placa asta nu e doar tavanul de jos și poteaua de sus, e o piesă structurală critică. Trebuie să fie rigidă, rezistentă și perfect armată pentru că va prelua toate încărcările de la etaj. Ziua 1. Începem de jos cu cofrajul, care, în cazul nostru, este unul clasic din lemn. Scânduri, dulapi și popi metalici reglabili. Rolul lui e simplu: să țină tot betonul pe loc până când se întărește. După câteva săptămâni, cofrajul se dă jos și nu mai rămâne nimic vizibil din el. Așa că tot ce vedeți aici e muncă făcută doar ca să dispară frumos. Am uitat să vă spun în episodul anterior cu pereții, însă la ultima turnare de beton a rămas ceva în plus și l-am turnat în zona terasei ca și umplutură. Norocul nostru e că am avut unde să-l turnăm. Lemnul e refolosit la toate etapele pentru cofraj și ulterior sperăm să folosim cât mai mult din el și la acoperiș. O barză a venit și ea curioasă să privească ce se întâmplă la noi pe șantier. Din păcate, ploaia nu ne-a lăsat nici azi și a început să plouă torențial. Ziua și ploaia care nu ne lasă să facem nimic. Așa că s-au încheiat lucrările și noi ne-am adăpostit în container. Șantierul te învață repede că răbdarea e tot o unealtă de lucru. A doua zi au terminat cofrajul și au montat popii de susținere, în jur de 200 de bucăți, ca să preia fără probleme greutatea betonului armat. Practic, casa s-a transformat brusc într-o pădure de popi și s-a întunecat. După cofraj, au întins folia de polietilenă peste toată suprafața. Mulți cred că folia e pusă ca să nu curgă betonul, dar rolul principal este altul: să împiedice apa din beton să se evapore prea repede. Betonul nu se usucă, el reacționează chimic. Cimentul, agregatele și apa trebuie să aibă timp să se lege între ele. Dacă pierde apa prea repede, apar contracții interne și inevitabil fisuri. Așa că folia funcționează ca o pătură care ține betonul umed cât timp își face reacțiile. Peste folie vine eroul invizibil, fierul. Armarea e făcută din bare de fier cu diametre între 8 și 16 mm, legate între ele cu sârmă moale.
S-au folosit distanțieri din plastic pentru a păstra distanța optimă a armăturii de fier în partea de jos. Noi am folosit pe aceștia. S-a folosit mult fier, foarte mult fier. Armătura principală lucrează ca o plasă tridimensională, dar pentru că avem și deschideri mari, s-au realizat și grinzi integrate în placă, adică pachete de fier mai groase, legate cu etrieri, care preiau greutățile mai mari. Barele și etrierii formează grinzi perimetrale și pe axele principale. Acestea sunt ascunse, incluse în placă. Fiecare detaliu contează: diametrul bărilor, distanța dintre ele, suprapunerile. Toate sunt calculate de inginerul structurist conform normelor și legislației în vigoare pentru ca placa să fie rezistentă în timp și la solicitări. A treia zi s-a continuat cu armăturile de fier și golul de la scara interioară, care s-a cofrat cu lemn. Avem grinzile integrate în placă, la care s-au folosit bări de fier cu diametrul 12, 14 și 16 mm. Grinzile sunt poziționate conform proiectului de rezistență. S-au mai pus încă 5 cm de izolație de-a lungul fundației pe latura cu terasa. Deci avem un total de 25 de cm de izolație la fundație ca și la pereți. Și avem o rupere termică între fundația casei și terasă. Din păcate nu am găsit tipul de polistiren necesar pentru că a fost luat cam de scurt, dar e ok și ăsta. Cel mai bine anticipați și încercați să aveți necesarul de materiale din timp. A venit și o șenilată să ne pună pământ în zona terasei ca și umplutură și s-a lăsat cu peripeții. Nu știam dacă are loc pe lângă casă și dacă o să ia în drumul ei din materiale. Inevitabilul s-a întâmplat și a plecat cu plasele de fier prinse în șenile. Dar s-au tăiat și totul a fost bine în cele din urmă. Așa e șantierul, ori râzi, ori plângi. Noi am ales să râdem. S-a luat din pământ și s-a pus în zona terasei ca și umplutură și s-a compactat. A patra zi s-a lucrat și la stâlpii de susținere din interior și cofrarea acestora și la armarea de fier pentru placa terasei. Echipa a venit toată îmbrăcată în roz azi. Foarte simpatici au fost. Exact! Uite că eu cumva m-am asertat, nu chiar nuanța aia, dar... Stâlpii de rezistență sunt formați din 8 bare de 14 mm, pornesc din fundație și se opresc în placa peste parter. S-a finalizat armătura de fier pentru ei și s-au cofrat foarte bine. Azi s-a muncit și la armătura de fier pentru placa de la terasă, la care s-au folosit plasele rămase după ce s-a pus folia peste umplutura de pământ. Iar apoi s-au venit cu bare de fier și etrieri care au format grinzi incluse în placă. Grosimea acesteia este de 15 cm. Placa va avea o grosime de 20 de cm de beton armat. Ca idee, dacă placa are 20 de cm grosime, cu armătură dublă, fiecare metru pătrat suportă fără probleme câteva tone. Aceasta e o placă dală ce nu creează un consum mai mare de materiale
se lucrează mai ușor și cu costuri mai mici. Deoarece nu avem grinzi aparente, instalațiile se montează mai ușor și nu trebuie ocolit sau găurit. Lucru foarte important pentru noi, mai ales pentru că vom avea un traseu voluminos de instalații pentru ventilația cu recuperare de căldură. A cincea zi s-a venit de dimineață, deoarece așteptam betonul de la 8:30. Evident că nu a venit. S-au pus bucăți de polistiren în placa de sus pentru a marca golurile de la instalații și de la ventilația cu recuperare de căldură. Înainte de turnare, tot fierul trebuie verificat, iar traseele pentru instalații și golurile să fie deja poziționate. Betonul, odată turnat, nu iartă improvizații. Dacă ai uitat o țeavă, ori o bași cu barosul mai târziu, ori o povestești cu regret la o bere. Ori te costă carotarea mai târziu, deci te arde la buzunar. Betonul s-a lăsat așteptat datorită unei defecțiuni la stație și în loc de 8:30 a venit la 11:30. Și noi care eram fericiți că o să avem o zi scurtă la șantier. Dar și când a venit, l-am primit și noi și echipa ca pe Moș Crăciun. Mă duc acum. A venit elefantul și cifele și am verificat că sigiliul e intact și că avem același număr ca pe aviz. Și s-a început turnarea. Betonul este C25/30 sau B400 după denumirea veche, cu dimensiunea maximă de 16 mm. Cum te simți? Mă simt foarte bine că turnăm astăzi. Că terminăm la mijlocul zilei. E bine, atât de cum am turnat zilele trecute doar la 7 seara. Chiar și mai târziu. Că și astăzi a fost cu întârziere, dar măcar e dimineață, nu e seara. Da, măcar Și nu plouă. avem în a doua parte a zilei cu toții liber. În timpul turnării se și vibrează bine betonul, folosind un vibrator. Acesta elimină aerul prins în beton. Când torn betonul, în el rămân bule de aer ce duc la goluri și slăbesc rezistența și favorizează infiltrațiile de apă. Vibratorul scoate aerul și compactează bine betonul și asigură umplerea completă a spațiilor. Apoi se nivelează. După ce s-a turnat betonul la placa peste etaj și stâlpii de susținere, apoi s-a continuat la terasă.
Bagă stâlpul acolo. Comandasem 28 de metri cubi, dar se pare că nu au fost de ajuns și am constatat fix în timp ce se turna la terasă. Panică, telefoane și încă 3 metri cubi comandați rapid, pentru care am plătit și transport. Lecția este clară, calculați bine volumul și aveți mereu un plan de rezervă. De data asta a fost ok, dar în următoarea etapă o să vedeți. Ca să nu mai aruncăm betonul rămas în pompă, am făcut niște cofraje pentru niște dale de beton. Noroc cu tata că a avut timp să le facă. Așa că ne-am pus pe umplut și finisat primele dale făcute de noi. Am făcut și eu una, dar apoi m-am întors la jobul de cameraman. Și asta e placa noastră dală cu grinzi integrate. Din momentul ăsta nu mai putem modifica nimic în structura ei. Urmează perioada de întărire, deci udăm și protejăm placa pentru că betonul nu se usucă, el se întărește. Cu cât timp îl lăsăm mai mult să prindă rezistență, cu atât va fi mai solid. Și evident că a fost o zi foarte călduroasă pentru că abia turnasem placa și trebuia să o udăm des. Să nu ne plictisim în zilele următoare. Echipa a muncit și la etapa asta foarte mult și s-a străduit să facă o treabă bună. A fost o etapă foarte frumoasă și noi extrem de entuziasmați. Se vede asta și pentru că am filmat mult, însă nu vă pot lăsa tot aici ca să nu vă plictisesc. Încă o etapă care se încheie cu bine și noi putem vedea acum priveliștea din casă de la etaj și putem chiar să stăm pe terasa noastră. Momentul acesta nu poate fi repetat, așa că îl pun aici ca să ni-l amintim. Costurile pentru placa peste parter sunt manoperă, fier, beton și alte materiale în valoare de 8.406 euro. Costurile pentru terasă nu sunt incluse și o să vi le spun într-un video următor.
și nu se putea să încheiem fără niște ploaie. Durata lucrărilor pentru această etapă a fost de 5 zile. Dragilor, vreau să menționez că fiecare construcție are particularitățile specifice. Eu vă arăt experiența noastră pentru casa pasivă Acasito, dar recomandăm întotdeauna consultarea specialiștilor pentru proiectul vostru. Suntem pasionați, nu profesioniști în construcții și împărtășesc cu drag ce am făcut și ce învățăm pe parcurs. Dacă ți se pare util ce vezi aici, apasă butonul de subscribe și butonul de like. E gratuit, iar pe mine mă ajută enorm să continui acest proiect și să documentez totul până la acoperiș. În videoul următor o să vă arăt cum s-a decofat placa peste parter, cum am construit pereții de la etaj și scara interioară și ce provocări am avut. Până atunci, vă doresc multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos!